Louvre este cel mai vizitat muzeu de artă din lume, cu o colecție care cuprinde lucrări de la civilizații antice până la mijlocul secolului al XIX-lea. Colecția de picturi franceze de la Louvre din secolul al XV-lea până în secolul al XIX-lea este de neîntrecut în lume. Aici se găsesc lucrări din perioada Renașterii, inclusiv Mona Lisa a lui Leonardo da Vinci și lucrări ale pictorilor flamanzi și olandezi din perioada barocului. În timpul Revoluției franceze, Adunarea Națională a decretat ca Louvre să fie folosit ca muzeu pentru a expune capodoperele națiunii. Muzeul a fost deschis la 10 august 1793 cu o expoziție de 537 de picturi. Din cauza problemelor structurale ale clădirii, muzeul a fost închis în intervalul 1796 până în 1801. În Louvre se găsesc colecțiile de artă reprezentând toate perioadele artei europene până la revoluțiile din 1848. Lucrările pictate după acea dată au fost transferate la Muzeul d'Orsay la deschiderea sa în 1986. În 2012, o locație satelit a Louvre-ului din orașul Lens, din nordul Franței, a fost deschisă publicului. Muzeul, proiectat de arhitecții japonezi Kazuyo Sejima și Ryue Nishizawa, a fost menit să stimuleze economia regiunii și să ușureze aglomerația din Paris. 5 ani mai târziu, după aproape un deceniu de întârzieri, Louvre Abu Dhabi a fost deschis într-o clădire proiectată de arhitectul francez Jean Nouvel pe insula Saadiyat, centrul cultural planificat al Emiratului. Noua instituție a fost rezultatul unui acord controversat între guvernele Franței și Emiratele Arabe Unite, prin care Louvre și-a închiriat numele, părțile din colecția sa și expertiza sa muzeului în curs de dezvoltare pentru o perioadă de 30 de ani. Flore Guri și Flora Goldenberg, alături de colegele lor, prezintă în ghidul turistic al Parisului aspecte interesante legate de clădirea muzeului Louvre. Înainte de a deveni muzeu, clădirea Louvre a avut un trecut oarecum haotic. Timp de aproape 8 secole, clădirea va trece prin multe etape de transformare pentru a se adapta cerințelor viitorilor proprietari. Cronologia clădirii Louvre. În 1200 Louvre era o fortăreață militară, iar Parisul începea să se întindă în afara zonei Ile de la Cité. Deoarece orașul era lipsit de apărare, înainte de a pleca la o cruciadă, regele Filip August al II-lea a ordonat protecția capitalei cu ziduri înalte și turnuri de apărare. Potrivit lui Soulier, istoric de artă și scriitor, clădirea a fost inițial o fortăreață simplă sub formă de dreptunghi, cu un turn central foarte înalt pentru a vedea râul Sena. Autoritățile pariziene au întărit partea de vest, construind o fortăreață de unde putea veni pericolul și au deschis 2 porți, la sud și la est, pentru ca soldații parizieni să poată intra. În 1214, Louvre avea o celulă pe post de închisoare. În turnul central, regele păstra comorile, arhivele regatului și cele mai prețioase documente ale familiei regale. Turnul central a servit și ca închisoare de înaltă securitate. Regii țineau prizonieri celebri și de seamă precum Ferdinand, contele de Flandra, întemnițat fiind după ce a pierdut bătălia de la Bouvines din 1214. În 1300 Louvre devine un castel. În acest timp, regele,
locuia în Ile de la Cité, chiar în centrul Parisului. Dar, din cauza unei activități diplomatice în ascensiune, palatul său este din ce în ce mai invadat de birocrați. Spațiul lui de locuit a devenit mic. În 1358, Etienne Marcel, șeful negustorilor din Paris, a organizat o revoltă și a atacat palatul Ile de la Cité, făcând vulnerabil acest vechi palat regal. Regelui i-a devenit clar că mutarea la Louvre, care este o cetate, este cea mai bună opțiune pentru a fi protejat de propria populație. Louvre, situat în afara orașului, cu multe grădini verzi în jur, devenea o casă de vacanță pentru rege. În curând, Louvre devine reședința oficială. Arhitectura verticală, turnurile înalte ale Louvre-ului reprezintă un mesaj clar pentru cardinal că Louvre este mai presus de orice altceva în Paris. În 1380, Louvre are o bibliotecă bogată, este cunoscut turnul bibliotecii, unde regele a instalat o imensă colecție de cărți, a decorat pereții cu lemn prețios, în interiorul căruia s-au găsit dulapuri în care regele și-a ordonat cărțile. Citea lucrări de filosofie, despre moralitate, despre istoria romanilor și alte cărți științifice. Carol al V-lea a fost printre primii regi care au adunat un adevărat tezaur de carte, nu pentru a se făli, ci cu scopul de a le citi și învăța. A comandat multe cărți despre politică, natura umană, religie și multe alte subiecte de interes, câștigându-și numele de regele înțelept al Franței. Pe de altă parte, Parisul trecea prin vremuri grele, epidemii, foamete, războaie făceau ca Parisul să fiarbă de furie. Nu este de mirare că după moartea lui Carol al V-lea, fiul său, Carol al VI-lea, a fost un dezastru pentru Franța. Charles al VI-lea, supranumit regele nebun al Franței, pierde războiul de 100 de ani în fața englezilor. În 1420, englezii ocupă Parisul, pe care îl găsesc într-o situație proastă. Populația este săracă și bolnavă, iar Louvre-ul a devenit fantomatic și gol. În 1546, Louvre este un palat renascentist. Pe tot parcursul secolului al V-lea, regii Franței vor locui în Val de Loire și vor evita Parisul, ocupat de englezi. După retragerea englezilor, Louvre a rămas gol, până la revenirea regelui Francisc I în 1527. Regele Francisc I, după înfrângerea sa în bătălia de la Pavia, Italia, a fost închis la Pizzighetone, apoi la Madrid. După tratatul de la Madrid și eliberarea sa, prin întoarcerea la Paris, regele Francisc I a vrut să preia controlul asupra Parlamentului de la Paris. El a precizat că Parisul este acum principalul său oraș politic și a vrut să locuiască la Louvre în 1528. Regele Francis a fost prieten cu Da Vinci și iubea cultura italiană. El va distruge temnița Louvre, care este turnul central, pentru a reconstrui Louvre ca un palat italian cu o curte pătrată. Prin distrugerea turnului central, regele Francis remodelează funcția religioasă medievală a Louvre-ului. În 1546 i-a ordonat lui Pierre Lescot, un arhitect vestit al renașterii, să reînnoiască Louvre cu o fațadă maestuoasă, împodobită cu elemente unice de decor francez și caracteristici clasice care vor supraviețui până în prezent. Astăzi, pe aripa de vest a Louvre-ului, mai putem vedea contribuția lui Pierre Lescot, dar și sculpturi magnifice ale lui Jean Goujon, un alt designer renascentist remarcabil. Aripa de vest a Louvre-ului a fost considerată prima minune arhitecturală renascentistă care a fost realizată vreodată în Franța. În 1566 Louvre se extinde. Succesorul rege Henri al II-lea
își va pune și el amprenta pe Louvre. Pe aripa de vest a castelului, Henri al II-lea va ridica pe fațadă încă 2 etaje impunând propria sa stemă. Regele Henri al II-lea va extinde Louvre înspre Sena și adaugă o galerie mică, la Petite Galerie. Această clădire găzduiește astăzi magnifica galerie Apollo. În 1559, Henric al II-lea va muri din cauza unei răni la cap, provocată în timpul unui turnir împotriva unui jucător scoțian. Ambroise Paré, chirurgul său, nu a putut să-l salveze. În 1572, Louvre este teatrul unui masacru oribil al protestanților. Masacrul a fost declanșat de puterea de stat în noaptea dintre 23 și 24 august 1572, zi în care în calendarul romano-catolic este comemorat Sfântul Bartolomeu. Masacrul a durat câteva zile la Paris, de unde s-a extins în 20 de alte orașe, și a durat câteva săptămâni. În 1600, Louvre are o grădină imensă. Văduva regelui, Catherine de Medici, va extinde Louvre pe zona care se afla odinioară grădinile Tuileries. Regina Catherine de Medici a fost un fan al artei și al arhitecturii frumoase. Era sătulă de tot zgomotul și mizeria orașului Paris, chiar lângă Louvre. Așa că a construit un mic palat Tuileries pentru ca ea să se bucure de plimbări liniștite prin grădini. Din păcate, palatul Tuileries nu se mai poate vedea, cu excepția grădinii reginei, care a rămas. Louvre este astăzi sufletul istoriei franceze. Piramida de sticlă, și anume piramida Louvre, care de fapt este o intrare în muzeu, având o caracteristică arhitecturală îndrăzneață, a fost deschisă publicului în 1984, la doar 3 ani după ce președintele de atunci, François Mitterrand, a anunțat proiectul. Impey, celebrul arhitect chinezo-american, a fost selectat pentru a proiecta noua intrare. Structura rezultată din sticlă și metal a divizat criticii de atunci. Unii spun că se ciocnește cu stilul renascentist francez al clădirii din jur. Alții spun că revigorează spațiul. Unii spun că nu se încadrează în istoria Franței. Alții spun că deschide terenul către o perspectivă mai universală. Acest muzeu unic găzduiește picturi rare și sculpturi singulare care au fost selectate cu atenție în ultimele 3 secole pentru a fi expuse în galeriile sale de neegalat. În cele ce urmează vom pătrunde în interiorul muzeului și vom prezenta câteva imagini și extrase din tururile virtuale. Nike este expusă la Louvre din 1866. Statuia a fost adusă în Franța de Charles Champoiseau, care a găsit-o în bucăți în timpul săpăturilor de pe insula Samotrace în 1863. Adorația păstorilor de Charles Lebrun, pictură, ulei pe pânză, circa 1689.
Gioconda sau Mona Lisa este o pictură celebră a lui Leonardo da Vinci, realizată în anii 1503-1506, reprezentând o femeie cu expresie gânditoare și un surâs abia schițat. Mona este o prescurtare a cuvântului Madonna. Este considerată cea mai renumită operă din istoria picturii. Puține alte tablouri au fost atât de mult reproduse sau discutate. În prezent, tabloul este expus la Muzeul Louvre din Paris, fiind atracția principală pentru vizitatori. Este vorba despre o pictură în ulei pe lemn de plop cu dimensiunile de 77 cu 53 de centimetri. Natura imaginii redate a făcut subiectul a nenumărate interpretări. În general, se poate spune că vivacitatea și ambiguitatea fizionomiei Giocondei se datorează procedeului de pictură, sfumato dând tabloului un aer misterios. Caracteristica principală a portretului este surâsul enigmatic. Identitatea personajului portretizat nu este încă sigură, deși recent cercetătorul Giuseppe Palanti din Florența tinde să confirme afirmația lui Giorgio Vasari, după care ar fi vorba de Mona Lisa Gherardini, membra a micii nobilimi rurale din Toscana. Documentul Heidelberg, descoperit de către Armin Schlechter, a consfințit relativ recent veridicitatea afirmației lui Giorgio Vasari, conform căruia este vorba Lisa Gherardini, ulterior devenită prin căsătorie Madonna Lisa del Giocondo, așa cum precizează de pildă și Michael White. De fapt, ce este tehnica sfumato folosită în pictură? Sfumato înseamnă nuanțat și se referă la o tehnică de pictură folosită de Leonardo. Se concentrează pe tranziția ușoară între culori, în loc să aibă linii sau margini ascuțite, ajutând picturile să pară mai realiste. De asemenea, poate fi folosit pentru a face fețele mai misterioase și de asemenea pentru a obține efecte atmosferice. Leonardo da Vinci lucrează mulți ani la aceeași pictură. El punea până la 40 de straturi de ulei și vopsea, uneori folosea amprentele sale digitale pentru a crea o imagine realistă a subiectului său.
Colecția extinsă de artă italiană de la Louvre include 5 picturi și 22 de desene ale unuia dintre cei mai mari artiști renascentiști, Leonardo da Vinci. Diversitatea colecției Muzeului Louvre reprezintă una dintre principalele atracții. În custodia muzeului sunt peste 620.000 de lucrări, pentru care există 8 secții de conservare și de îngrijire. Anul 2018 a fost anul tuturor recordurilor la Louvre, numărul vizitatorilor ajungând la peste 10 milioane.